Să-i hack pe Roblox. Ok, eu sunt deja pe ecran. Poți și pe Google. Cauți Delta Executor. Ok. Delta Executor. Delta Executor. Delta Executor. Apes pe ăsta. Apes pe primul. Eu sunt pe Android acum, se apăs pe Android. Stai că mi-a apărut o publicitate. Stai. Așa. Apoi. Stai. Apes pe ăsta, apes pe Free Download. Ne vous contentez pas de gagner votre Da, argent. publicitate, Prenez-en le contrôle chez XTB. Gata, sunt înapoi. Și acum trebuie să mi-apare. Uite, apesi pe unde sta, dar apăs pe ăsta. Iar pe Free Download ca să-i la mine. Ia. O publicitate pentru că și acolo și iar 3, 2, nu pun stop. Ok, sunt înapoi. S-a apărut ăsta, apesi pe ăsta. Și așteptă să se încarcă. Deja s-a încărcat. Deschizi. Apoi se instalează Roblox. Instalează. Haide. Gata, deschide. Apoi apesi pe ăsta, apoi ai hack, dar trebuie să faci ăla, trebuie să faci alt cont. Eu pun un random. Da, bla bla bla, gugu gaga. Pun. Am ieșit de pe Roblox. Merg, sută. Nu vreau băiat! De ce am apăsat pe ăla? Ok. Pun... nu știu, o să... Ca să nu-mi luați contul. Ia. Uite, sunt așa că am uitat să pun băiat. Un random joc, uite, 99 de zile. Intri și apoi ai hack, dar uite cum e. Trebuie să-l faci. Ia. Uite, ai ăsta e hack-ul. Stai că nu merge, gata. Ăsta e hack-ul. Și... e așa. Apesi pe ăsta. Ia. Bum, șacalaca, bum, șacalaca, bum. Ia, acum te bagă pe ăsta, ok. Apesi pe continuu. Stai că am intrat din greșeală înapoi. Ia. Luadingo. Luadingo, lingo, lingo. Le pui pe toate astea 4, cred. Da, 4. Gata, așteptăm. Apoi când e gata, apeși pe ăsta, apoi te bagă ăsta. Apoi apeși pe continue. Stai. Să. O helmnă. Apeși iar.
asta copiezi asta, apoi aici, intri pe Roblox, intru pe 99 de zile. Apoi puneți ăla care l-ați copiat. Stai. Îl puneți ăsta care ai copiat pe continuu și gata, ai hack. Eu sunt Andrei și eu să mai fac videoclipuri cu ce vrei toți. Dar sunt prost, dar nu pot să vorbesc. Dar nu contează, papa.